Ma sono Fain, e fain tare de acolo. Pe acolo, așa, știi? Ce mare este. Uite, nu vreau să mă dau eu. Îți merge în place ala. Uite câți oameni. E lungă la Leo? Da, e fain și acolo, e. Nu te uzi? Olha, a coisa de ouro, lá no que Ia uitați-vă la că parcă are ce acolo. Uite ce acolo e. Via blu tornada. Unde? Hai să-mi care mi-am dat mie. Uite și mamut aici, nu se vede bine, se vede pe acolo. Uite, ce e ăla? Ăla. Ei! Ai un balon. Un balon, e. Uite aici e mai mult. Uite, Iulian. Ridic. Uite ce coade și acolo. Ce coade la mamut. Ridic. Acolo așa. Ce acolo e ăsta? Ce? Acolo așa delfin. Ah, delfin, da. Dar despre Uite și că lume de acolo. Care? Uite ce ăla? acolo așa e. Montagne rusă acolo. Semnale de acolo e montanie rusă și secoia la cap în jos. Da, ia uite. Ăla e ca un fel de trenuleț, nu? E ăla care dă pe cap așa. Uite, te aduci la infern. Hai să ne dăm și acolo, a? Ce e ăla? Secoia. Ăla acolo. Montanie rusă, ăla care stai în cap așa? Da. E mai tare decât Dar asta. nu m-am dat în ăla, că era aglomerat tare. În ăla, da. Toți vor fi dat în ăla. Da, cât durează? 2 minute aproape. Signori, riprendere il posto a sedere, grazie. Sit down, please. Devi restare in piccione. Quando Maretto, digli ai ragazzi che restino.